În tot ce o să fac nu o să uit nimic de fapt, niciun fapt dintre toate nu va rămâne uitat. Acum nu tac, deși devin nostalgic, constat că o perioadă frumoasă tocmai s-a terminat. În tot ce o să fac nu o să uit nimic de fapt, niciun fapt dintre toate nu va rămâne uitat. Acum nu tac, deși devin nostalgic, constat că o perioadă frumoasă tocmai s-a terminat. Am ajuns acum aici, suntem la final de drum, iată că a trecut repede. Și acest an nebun au fost zile mai grele și zile mai frumoase, multe rele s-au evit. Noi nu am căzut în plasa mea până la capăt, oricât de greu ar fi fost. Și am reușit să nu ne băgăm aiurea fără rost. Fiecare a stat în post, ce-a văzut de visul lui a fost frumos, că n-a mers după regula jocului. Tot ce am făcut mereu a fost să ne distrăm. Și clipele care au trecut nu o să le uităm, o să sperăm că nu vom da uitării acești ani de vis. Și o să reușim tot așa cum ne-am promis. În tot ce o să fac nu o să uit nimic de fapt, niciun fapt dintre toate nu va rămâne uitat. Acum nu tac, deși devin nostalgic, constat că o perioadă frumoasă tocmai s-a terminat. În tot ce o să fac nu o să uit nimic de fapt, niciun fapt dintre toate nu va rămâne uitat. Acum nu tac, deși devin nostalgic, constat că o perioadă frumoasă tocmai s-a terminat. Uite așa trec pe lângă noi 8 ani, ne-am bucurat și am sărbătorit când am avut bani. Ne-am simțit bine și nimic n-a fost depresos, că fără noi dădea faliment magazinul de jos, absențe de la ore. Bă, la mate ai temă, n-am dat merge când a fost asta o problemă. Și ce schemă, stai să vezi ce o să fac, cum apare scutirea asta, zici că o scot din sac. Nu tac, știi bine că tot o să comentez și doar prin felul meu de-ar fi pe mulți stresez. Știu eu și știu toți, dar la ce liceu intrăm? Lasă-mă, până atunci, hai să ne distrăm. În tot ce o să fac nu o să uit nimic de fapt, niciun fapt dintre toate nu va rămâne uitat. Acum nu tac, deși devin nostalgic, constat că o perioadă frumoasă tocmai s-a terminat. În tot ce o să fac nu o să uit nimic de fapt, niciun fapt dintre toate nu va rămâne uitat. Acum nu tac, deși devin nostalgic, constat că o perioadă frumoasă tocmai s-a terminat. În tot ce o să fac nu o să uit nimic de fapt, niciun fapt dintre toate nu va rămâne uitat. Acum nu tac, deși devin nostalgic, constat că o perioadă frumoasă tocmai s-a terminat. S-a terminat, yeah. Promoția 2008, să se știe, din școala 195, clasa 8-a. Și hai să ieșim așa că e frumos, mai băgăm o dată? Nu, las așa. Hai, v-am pupat, v-am multă, la revedere.